Finanțatorul grupării Wagner, Evgeni Prigojin, petrece din ce în ce mai mult timp cu hărțile sale, hărțile Bahmutului, explicând Ministerului Rus al Apărării că ucrainenii vor să încercuiască orașul și că pozițiile Wagnerilor sunt unele joase, vulnerabile și, fiind expuse, vor fi ușor de cucerit de către armata ucraineană. Potrivit stafului general al armatei ucrainene, rușii au atacat aseară din nou Ucraina cu drone kamikaze Shahed. În ziua de 14 mai, rușii au lansat 11 atacuri cu rachete, în special asupra orașelor Kharkiv, Constantinivka și satul Zolochiv. În plus, invadatorii au lansat 41 de atacuri aeriene și 74 de atacuri MLRS către pozițiile ucrainene și a diferitelor așezări. Rușii continuă să-și concentreze eforturile principale la Liman, Bahmut, Avdiivka și Marinka. La Bahmut și Marinka rămân locurile epicentrelor luptelor. Pierderile totale de luptă ale rușilor din 24 februarie 2022 până astăzi, în 15 mai 2023, se apropie de cifra amețitoare de 200.000 de soldați, așa cum se poate vedea din imaginea din dreapta. Generalul ucrainean Cerevati a remarcat că forțele ucrainene au avansat recent până la 300 de metri în unele zone, iar Hanna Mailar, ministrul adjunct al apărării, a raportat că forțele ucrainene avansează din două direcții în suburbiile Bahmutului. Forțele ruse au efectuat o altă serie de lovituri cu drone și rachete împotriva Ucrainei în noaptea de 13 spre 14 mai. Surse ucrainene au raportat că forțele ruse au lansat un număr nespecificat de drone de diferite modele în Ucraina și că forțele ucrainene au distrus 25 de drone, inclusiv 18 drone Shahed. Statul major ucrainean a remarcat că forțele ruse au lansat în total 23 de drone Shahed, raportând că forțele ruse au lansat un număr nespecificat de rachete Kalibr din Marea Neagră, precum și un număr nespecificat de rachete de croazieră KH-101 și că forțele ucrainene au doborât 3 rachete KH-101. Surse ruse au raportat că forțele ucrainene au lovit infrastructura civilă din orașele Ternopil și Nikolaev, precum și orașele Kharkiv și satul Zolochiv din regiunea Kharkiv cu rachete S-300. Serii din ce în ce mai regulate de lovituri cu drone și rachete rusești sunt probabil partea unei noi campanii aeriene ruse în Ucraina, menită să degradeze abilitățile ucrainene de a desfășura operațiuni ofensive și contraofensive în termen scurt, iar forțele ruse au efectuat cel puțin 10 serii de lovituri în toată Ucraina, în special în zonele din spatele frontului, începând cu 19 aprilie. Forțele ruse au folosit semnificativ mai puține rachete de înaltă precizie în aceste ultime serii de lovituri în comparație cu campania lor eșuată împotriva infrastructurii critice ucrainene din toamna lui 2022 până în iarna lui 2023. Institutul pentru Studiul Războiului a evaluat anterior că forțele ruse au cheltuit probabil o proporție semnificativă din precizia rachetelor în campania aeriană anterioară, iar campania aeriană actuală a Rusiei ar putea folosi mult mai puține dintre aceste rachete într-un efort de a conserva stocurile limitate rămase. Forțele ruse s-au bazat, în schimb, mai mult pe lansarea unui număr mai mare de drone iraniene, Shahed, pentru a copleși apărarea antiaeriană ucraineană, deși forțele ucrainene au fost mai eficiente în doborârea sistemelor de precizie rusești decât în timpul campaniei aeriene anterioare a Rusiei. Noua campanie aeriană a Rusiei pare să se concentreze pe Kiev și pe presupusele instalații industriale și logistice militare ucrainene din zonele din adâncime. Campania aeriană mai limitată a fost până acum mai regulată decât campania anterioară mai largă a Rusiei împotriva infrastructurii civile, iar Institutul pentru Studiul Războiului a evaluat anterior că forțele ruse ar putea încerca să efectueze serii aproape zilnice de lovituri pentru a se prezenta ca limitând cu succes potențialele operațiuni contraofensive ucrainene. Țintele propuse și natura limitată a acestei campanii indică faptul că forțele ruse sunt imediat preocupate de capacitățile ucrainene actuale de a lansa operațiuni contraofensive, deși eficiența redusă a acestor lovituri probabil nu constrânge semnificativ capacitățile ucrainene în general. Forțele ucrainene au continuat să contraatace în jurul Bahmutului pe 14 mai. Ministrul adjunct al apărării ucrainean, Hanna Maliar, a raportat că forțele ucrainene au capturat peste 10 poziții rusești la periferia de nord și sud a Bahmutului în cursul zilei de 14 mai. Bloggerii militari ruși au susținut că trupele ucrainene au atacat către Berkiivka, Klishchiivka și Kurdyumivka,
și-au ocupat noi poziții nespecificate în apropierea așezărilor și au avansat în plus către Iahidne din direcția Bogdanivka. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu hărțile oferite de Institutul pentru Studiul Războiului cu schimbările de pe fronturile din Ucraina pe data de 14 mai. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura.